Comandanții ruși de pe frontul din Ucraina care nu respectă linia de partid sunt trași pe linie moartă. Unii la propriu, precum au fost liderii Wagner în frunte cu Evgeni Prigojin, alții la figurat. Surse rusești continuă să speculeze cu privire la rolul actual și viitorul generalului de armată demis afiliat grupării Wagner, Sergei Surovikin, fostul comandant al forțelor aerospațiale ale Rusiei. Mai multe surse din interior și blogeri militari ruși au remarcat că Ministerul Rus al Apărării a eliminat profilul lui Surovikin de pe site-ul oficial al Ministerului Apărării, în afară de apelul său video lansat în timpul rebeliunii Wagner, prin care le-a cerut membrilor grupării Wagner să se oprească. Înlăturarea profilului lui Surovikin nu este remarcabilă în sine. Conducerea militară rusă l-a înlăturat pe Surovikin din funcția de comandant al forțelor aerospațiale în august, iar absența profilului său de pe site-ul Ministerului Rusesc al Apărării ar putea fi o simplă reflectare a acestui fapt. Unele surse din interior rusești au mai susținut că adjunctul Dumei de Stat și generalul colonel în retragere Victor Zavarzin a declarat că Surovikin a luat o nouă poziție în comunitatea statelor independente. Institutul pentru Studiul Războiului a observat anterior un model de generali ruși care au performanțe slabe în rolul de comandă din Ucraina, cum ar fi fostul comandant al districtului militar de est Alexander Chaiko și fostul comandant al forțelor aeriene VDV Andrei Serdiukov, fiind reatribuiți în teatre externe și locații periferice, cum ar fi Siria, ca formă de pedeapsă, deși nu au fost complet îndepărtați din armata rusă. Numirea lui Surovikin într-un rol în CSI, care nu pare a fi un rol militar sau de comandă, sugerează că conducerea militară rusă va continua probabil practica de a-i muta pe comandanții căzuți în disgrație sau ineficienți în poziții care nu sunt implicate în războiul din Ucraina. Asta dacă nu vor încerca să zboare sau să servească vreun ceai picant. Ziua 561 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în direcția Bahmut și vestul oblastului Zaporozhye și au înregistrat câștiguri în vestul oblastului începând cu data de 6 septembrie. Imaginile geolocalizate arată că forțele ucrainene au avansat de-a lungul liniei de tranșee la vest de Verbove, care este la aproximativ 20 de kilometri sud-est de Orihiv. Statul major ucrainean a declarat că forțele ucrainene au obținut succese în direcția Robotine Novopropivka. Statul major ucrainean a mai raportat că forțele ucrainene continuă operațiunile ofensive de succes la sud de Bahmut. Surse ucrainene și surse ruse raportează că baza industrială de apărare rusă DIB se confruntă cu provocări tot mai mari în înlocuirea proviziilor de bază, pe lângă provocările cunoscute în reconstruirea stocurilor sale de arme de precizie. Reprezentantul principal al informațiilor militare ucrainene GUR, Andriy Usov, a raportat pe 6 septembrie că Rusia poate produce doar 10 de rachete de croazieră calibr și un număr mai mic de rachete Iskander pe lună, ceea ce nu va permite Rusiei să-și reaprovizioneze stocurile de dinainte de 2022. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Iusov a raportat că Rusia se luptă să obțină echipamente optice moderne, electronice, chipuri și circuite și că importurile gri sau contrabanda nu pot acoperi complet nevoile rusești. Surse ruse au remarcat de asemenea că Rusia nu poate produce suficient cauciuc pentru a înlocui anvelopele uzate pentru echipamentele militare esențiale pentru operațiunile din prima linie și au remarcat că uzura crescută a anvelopelor va îngreuna circulația vehiculelor cu roți în condiții noroioase, ploioase și înghețate. Surse ruse au susținut că autoritățile ruse au susținut că vor găsi soluții la anvelopele uzate până la jumătatea lunii august, dar situația nu s-a schimbat nici astăzi, 7 septembrie. Calitatea proastă și anvelopele insuficiente vor impune constrângeri tot mai mari asupra mobilității Rusiei în sezonul noroios și de iarnă pe frontul din Ucraina. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.